Salutare toată lumea, eu sunt Mircea și azi jucăm Minecraft cu shader. După cum vedeți, am o aplicație în partea stângă, se numește Meci pe Master, trebuie să intru neapărat. Și azi, în tutorialul acesta, vă voi arăta cum să găsiți diamante. Creați o lume simplă. Pentru asta, eu mi-am luat aplicația pentru ca să găsesc coordonate ca pe calculator. Să zicem diamond. Nu, tutorial punem. Bine? Tutorial. Pe survival. După cum vedeți, survival. Îi dăm building. După cum vedeți, shader-ul meu nu e așa perfect, după cum vedeți, dar arată bine, mie îmi place. Hai să luăm niște lemne. Scuzați, se descarcă. Așa. După ce ați luat niște lemne, vă faceți de toate itemele ce aveți nevoie. Eu o să iau copacul. Intrați pe aplicație acum că sunteți, o să luați level 0, băgăm asta. Acum, uitați, trebuie să mergem la Y8 pentru a găsi diamondul. Până atunci îl lăsăm așa. Așa, haide să facem. E cam ciudat, știu, Minecraft-ul ăsta, dar îmi place mie. Așa, hai să mergem, de exemplu, aici. Pe asta, pe partea asta. Ne facem aici un stick. Spargem. Așa. Până găsim stone. Așa. După ce am găsit stone, spargem un pic de stone. O să vreau să găsesc și o mină, să iau 3. După aia putem să minăm încetișor. Hai să găsim o mină. Mai spargem asta. Vreau să găsim o mină eu. Hai la mină. Să găsim o mină. După cum vedeți, am un shader cam ciudat. Mina îmi dă și viața ei. Vreau să găsesc. După cum vedeți, ia uitați. Se mișcă apa. E foarte frumos shaderul ăsta. Nu știu cum l-am găsit. După aplicația asta îl luăm. Da. Uite aici, eu cred că asta e mina care vreau să o găsim. Nu. O să căutăm o mină rapid. Să găsim acolo iron. Da. Se pare că nu. Ce ciudat. Ciudat. Piutea. Aha. După ce ați mers să găsit o mină. Deci nu merge prea bine. Nu știu de ce nu găsim o mină. Uitați. Am găsit. După ce ați găsit o mină. De exemplu, am găsit aici. Lavă. Putem. Pe peaceful ne băgăm. Vedem iron. Let's go sus. Ne punem crafting table-ul. Facem niște torse. Hai să căutăm pe aici iron. Da. Uitați, încă n-am găsit iron. Dar o să căutăm în continuare pentru a găsi diamond. Nu. Și pe sus să vedem dacă este. Nu e. Se pare că mai trebuie să căutăm. Uite iron. La fix l-am găsit. Mergem rapid la mină. Mergem rapid la crafting bench-ul meu. Facem rapid un pickaxe. Uitați cât schimbă shader-ul ăsta. Stone-ul, tot, torțele. Schimbă prea mult shader-ul ăsta și îmi place. Uitați aia, nu? Uitați, am trecut pe lângă el.
Gata, l-am luat. Ne uităm și pe sus. Nu e. Pe unde-l găsisem eu ironul? Bă! Frate, unde găsisem eu ironul? Aici? Unde? Că nu mai știu. Pe jos îl găsisem, știu. A, uite aici. Înainte să vedem. Uite, am zis eu că o să apar în continuare. E că o să apară în continuare. Știam eu că o să apară. Nu are alt fel de iron. Pentru să ne facem și furnal. Ia uitați, încă un pic. Se pare că avem noroc azi. Nu știu, dar înainte nu găseam atât de mult iron pe aici. Așa, ne punem așa dirt să acoperim aici. Hai să urcăm, punem și acolo dirt. După ce am urcat, stai un pic. Așa, după ce am urcat, hai să mergem să facem un furnal pentru a găsi. Hai să vedem acum câte coordonate avem. 44. Mai avem puțin și ajungem. Hai să ne facem un cuptor. Furnace-ul arată gen ca viața reală, gen un aragaz. Da. Și acum intrăm aici și ne băgăm 6 iron. 9 lemne. Așa. După ce ați băgat, așteptați. Dacă 3 linguri. După ce am făcut lemnele, o să găsim diamond-ul și o să puteți să faceți asta. Nu uitați! Eu joc pe telefon. Așa. Uite, am dat un iron, 2 ironuri. Suntem la Y43. Dacă coborâm mai jos, o să coborâm la alt nivel. Suntem la 41 deja. Hai să mergem pe undeva unde e și mai mic. Uite, pe aici, pe aici. Hai să vedem cât de mic e Y-ul ăsta. 37. Pe aici cred că o să luăm mina. Y8 trebuie să găsim. Nu contează cât deja s-a făcut. 3 iron. Hai să luăm tot iron, nu ca după aia să luăm astea și să fim ușurați. Să le luăm. Gata. Hai să luăm furnace-ul și crafting bench-ul. Gata. Hai acum să mergem aici. Să ne facem un iron. Mai minem așa un pic. Așa minez eu, în scară. De obicei așa minez eu, acum minez. Și acum hai să ne pornim. Ulu, în apă, se pare. Hai să ne punem torț aici. Aici suntem la Y30. Upsi. Cam ciudat. Nu uitați, trebuie să fiți la Y8 pentru coordonate. Da, așa. O să fac aici o mică bază. Să nu ne uităm. Fac aici o mică bază. Pentru ca să nu ne uităm. Punem cobblestone. Da. Păstrăm pickaxe-ul ăla. Uite, aici ne facem o mică bază. Dar cred că e destul. Da, uite, aici ne punem. Scuzați pentru vocea mea, sunt un pic răgușit. Da, unde e crafting-ul? Nu mai am lemn, se pare. O să ieșim noi la suprafață. Da. Olo, nu mai am pentru torțe. Trebuie să ieșim neapărat la suprafață. Dar o să ne luăm rapid după. Mă scuzați că iau de pe ăsta, dar trebuie să iau neapărat un lemn măcar. Și aici poți să căutați câte vreți. Uite, eu o să-mi iau o bucată de wood. Pentru ca să-mi fac rapid.
vreau să vă arăt cât mai frumos în detalii acest tutorial. Să ne punem aici o torță și mai vreau să mai iau încă 3 bucăți ca să pun și o ușă. 3, așa. Stai un pic. Nu. Gata. Să punem aici ușa și să ne punem lemnul așa. După cum vedeți, ne-am făcut o mică bază, da? Pentru așa începere. Așa, am făcut aici. Hai să vedem la ce coordonate sunt. 30. O să ne facem așa, un chest aici. Nu, o să ne facem aici un spawn point, da, ceva de genul. Uite aici, teleport, add. Și ne punem aici, home. Home. Mai. Nu știu așa. Home. O să ne teleportăm după aia aici. După ce am găsit diamond. Vedeți? Uite, am găsit lavă și mergem în coordonate joase. Ups. Ca să nu cădem acolo, o să ne punem niște cobblestone. Așa. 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 Sper că am torțe la mine. Da. Unde sunt? La ce coordonate sunt? 19. Perfect. Acum vreau să minăm pe shift. Da, vreau să minăm pe shift. Pentru nu cădea. X. Scădem. Dar nu contează dacă cădem. O să... Uitați, am găsit redstone. Uite. În coordonatele astea puteți să găsiți orice jos. Dar încă n-am găsit diamond pentru că suntem la 14. Vreau să săpăm în jos, mă. Că vreau să explorez mina asta cu apropiere. Da, după cum vedeți, nu e prea mult așa. Hai să încercăm să găsim. Da. Punem așa. Cât mai e bine. Uite, suntem la 8. Hai să facem rapid. Tu? Să le avem Y9. Trebuie să nu cadă undeva. Așa, perfect. Hai să punem niște torțe. Și spargem în continuare spre diamond. Pe aici putem să vedem că avem... Dar încă nu ne-a apărut diamondul, se pare. Da, după cum vedeți, încă nu ne-a apărut diamondul și tot vrem să supăm în continuare pentru găsirea diamondului. Ce avem în inventar? Încă nu l-am găsit, dar la ce coordonate suntem noi? Y8. Se pare că n-am găsit încă diamond, trebuie să mai săpăm. Uite, iron. Așa puteți să găsiți la coordonatele acestea. Eu v-aș lăsa un link în descriere, în comentarii pentru această aplicație. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!